Am făcut sumarul, am făcut ăstea și s-a dus redactorul șef la Nicu. Nicu era prin secretar la UTC. Și Nicu a zis nu, faceți o revistă de cultură. De exemplu, în primul număr a publicat Cărtărescu. Pe toți cei de-al lui Manolescu, la Cărtărescu, Coșovei, Mircea Nedelciu, toți au fost lansați de mine. Eu l-am debutat pe Varujan Vosganian. Nu știu, cine era bun, Stelian Tănase, publicam pe care erau de talent. Și tovarășul s-a supărat și a zis, cum adică tovarășul a fost influențat de curva aia, nu o să uit de Marta Bibescu, deși ea nici nu era. Și s-a hotărât atunci trecerea mea, mi s-a luat suplimentul și partea de cultură și am trecut la agricultură. Veneam de sus. Adică, cum să zic, fusesem la topul presei și era greu de presupus că partidul nu poate avea încredere în mine. Orice cronică strânea scandal. Ascultați-mă, știți ce era? Era o nebunie. Și mai ales cele mai periculoase teatre erau Teatrul Mic și Naționalul. Ce era Sărarul la teatru? Păi nu, Sărarul care avea mare priză la partid și la Consiliul Culturii la Tamara Dobrin și Teatrul Național în care Beligan avea la Tovarășa. Le-am spus la cei din redacții, păi eu nu mă interesează ce scrie. Dacă e la vreo unul, dacă e o piesă cu probleme, adică fie că e, bă, înainte de a scrie, voi merg și eu să o văd. Foarte important, dacă nu, ca să știu despre ce e vorba. Apărea revista dimineața, da? La ora 8 eu eram la Tovarășa Dobrin. La ora 8. Ea nici nu venea. Nu o să uit niciodată că ea fuma chen și nu-mi dădea. Puțină lume înțelege că, de fapt, mai bandiți erau scriitorii decât activiști. În administrarea literaturii și a teatrului, a fi director de teatru acum înseamnă o nebunie. Atunci erai un om de viață și de moarte. Salutare, prieteni! Suntem din nou la Cronicar după urechi, iar invitatul meu de astăzi este jurnalistul și scriitorul Ion Cristoiu. Bun venit, maestre, și mulțumesc foarte mult că ați acceptat. Bine v-am găsit. Și vă propun să avem o discuție cu dumneavoastră într-o ipostază mai puțin cunoscută publicului foarte larg, aceea de fost redactor șef al revistei Teatru. Redactor șef sau director, cred că oricum așa. Șeful revistei Patronul revistei Teatru. Cum ați ajuns dumneavoastră în această ipostază? Vreau să fac o precizare. Revista Teatru, care s-a înființat, dacă nu mă șel, în 56, a avut ca prim director pe Camil Petrescu și pe mine ca ultim director, eu fiind un mare admirator la vremea respectivă al lui Camil Petrescu. Deci, iată, s-a închis cercul. Că s-a închis cercul. Da, e interesant dacă pot să povestesc, dar ce să povestesc cu unele nuanțe, pentru că mulți au o viziune despre comuniști și mai ales despre ultimele ani al lui Ceaușescu, așa simplistă. Eu am făcut suplimentul literar al Scânteiei Tineretului, deci răspundeam ca redactor șef ajung la Scânteia Tineretului, că ajunge și la revista Teatru, de partea de cultură. Am ajuns în 1981 și primul lucru pe care l-am făcut când am ajuns redactor șef ajung la Scânteia, de la revista Amfiteatru și Viața Studențească, să pornesc o bătălie, pentru că la ziar cultura era o cenușăreasă. Adică totul depindea la ședințele de sumar de cât de tare se bate adjunctul. Foarte interesant. Adică la ședințele de sumar acolo era adjunct. Și vremea noastră s-a păstrat chestia asta. Și bineînțeles că prima sacrificată era cultura, că venea ăla cu sportul, ăla cu ăla, apoi începuse să vină cuvântările tovarășului și primul lucru care era scos și atunci eu nu numai, era o secție de cultură și în 2 săptămâni am înființat o pagină săptămânală obligatorie. Dar e aproape ca o revistă, cu lucruri mici, cu citate, cu ăsta, care sigur era patronată de un citat din Ceaușescu. Ceaușescu avea un mare avantaj pentru noi, că găseai citate pentru orice direcție. Și spunea acolo, critica trebuie să spună adevărul despre opere, ce ne corespundea nouă.
Și noi împreună, era Dan Fruntelată, redactor șef, ne-am decis la un moment dat să facem un supliment săptămânal din ăsta mondan. Foarte, adică ne-am gândit, hai să scoatem. Dar nu folosesc cuvântul mondan. Nu, un supliment pentru popor, să se mai vândă. Am făcut sumarul, am făcut ăstea și s-a dus redactorul șef la Nicu. Nicu era prin secretar la UTC. Și Nicu a zis, nu, faceți o revistă de cultură. Marinache, care era redactor, nu, că ajunsese deja Marinache redactorul șef, era să le ieșine de unde până cultură. După asta, și zice, o revistă de cultură, și sigur că pe acea revistă săptămânală a intrat în subordinea mea, s-a mai angajat 2-3, erau 2-3 care lucrau la supliment, pe unii, cum era Alex Ștefănescu, i-am trecut la supliment, dar am întărit, că era și secția de cultură, a rămas aceea. Misiunea principală pe care am avut-o, am promovat-o eu, a fost de a promova tânăra generație. Ulterior, că trebuie să recunosc, tânăra generație de poeți și scriitori, toată dizidentă. Deci literatură. Nu literatură. Păi nu, mi-a zis de literatură. Problema era felul următor. Nu, a spus cultură, deci m-am gândit că era... Păi nu, era și de cultură, și teatru, și ăla, aveam și cronică teatrală, Miruna Artă Ionescu, plastică. Artă plastică, toate alea, dar era supliment literar-artistic. De ce am spus tânăra? Ulterior am aflat că Nicu nu întâmplător. Era început o bătălie între grupări la Uniunea Scriitorilor. Adică era gruparea Blandiana și cu Nicolae Manolescu, deja suspectată că ar fi mai disidentă, și gruparea Barbu, la Încrăjean, mult, o grupare foarte puternică, care se manifesta și în teatru. Și Nicu, am înțeles că, eu n-am știut, că s-a gândit, hai să-i atragem pe tineri, că ei n-avea unde. De exemplu, în primul număr a publicat Cărtărescu. Pe toți cei de-al lui Manolescu, la Cărtărescu, Coșovei, Mircea Nedelciu, toți au fost lansați de mine. Deci, interviul era cu Manolescu, deci era cea mai bună revistă literară-artistică de pe piață, singura publicație care nu era cenzurată, nu era văzută de nimeni. Că nu trecea, pentru că era în direct în subordinea lui Nicu Ceaușescu, dacă era ceva mai deosebit. Și nu aveați birou de cenzură în redacție acolo? Nu, nimic. Nu era. Toate revistele literare mergeau, sau chiar teatru, o să vedeți, la Consiliul Culturii și se uitau ea la sumar, pe șpalt. O să vedeți și la revistă. La noi nu, pentru că eram cu Nicu. Adică cine avea curaj. Din când în când aveam câte o chestie mai deosebită care ne se părea, în sumarul, că trimiteam sumarul la CC al UTC, acolo era Vasile Bontă și am un norocul meu, un secretar cu propaganda luminat, făcuse matematică în Anglia, adică era mai luminat așa, și sesizam, vedeți că numărul cu tare, numărul de mâine dăm ceva, nu știu, dacă... Pot să fac o paranteză care explică ceva din perioada de atunci. Și, de exemplu, să vedeți ce trucuri făceam noi împreună cu ei. Stelian Neagoe, istoric, a făcut rost de memoriile lui Ighe Duca. El fusese publicate în premieră la München, nu știu cât, memoriile. Și am zis, hai să le publicăm în serial. Dar în ce limbă erau? Nu, el le-a scris în românește, Ighe Duca, și fiul Su le-a publicat la München în românește, dar trebuiau publicate în România, nu ținând. Și atunci am vorbit cu Bonta și s-a dus și la Nicu și a zis, facem în felul următor. În primul rând, zice așa, memoriile astea toate, trageți-le în 25 de exemplare, la șepirograf, da? Faceți o prefață și în prefață Ighe Duca, victima legionarilor, ați înțeles? Un om de nu era că el era anticomunist, dar cu partea cu anticomunismul... Că l-au omorât legionarii... Nu contează omorât legionare cu tare, de ce așa? Și în
introducerea explicam și de ce. Tânăra generație are nevoie să cunoască pe un înaintaș al tovarășului. Citat, tovarășul Ceaușescu a zis că trebuie să prețuim tradiția, să înțeleg. Cine citește acum zice, bă, ce idioți erau. Nu, ați înțeles. El era prețul plătit ca să apară. Păi nu ca să apară. Asta era în afară de prefața noastră, era o fel de introducere. Da. Și atunci au fost trimis manuscrisul cu foaia aia la toți ștabii de la partid. Tot CPX-ul. Atenție! Știți cum e? A trimis, prin prezența vă trimitem să ne spuneți părerea. N-a citit nimeni. Dar de ce? Dacă ieșea scandal, sunteți de acord? Am trimis, adică. Păi nu, doar așa Găinuș zicea, dar domnule, am citit, nu știu dacă ați înțeles. Nu că am trimis. Deci ei au zis, da, domnule, suntem de acord, fără să citească. În momentul în care ai zis, da, domnule, sunt de acord fără să citească, dacă ieșea un scandal, că asta era ideea genul, dacă ieșea un scandal, domnule, stai puțin, deveneau solidari cu noi, da? Da, că altfel... Ca să înțelegi nebunia, la un moment dat noi am publicat un serial al lui Barbu, O lume de câștigat, și în CPX s-a ridicat Gogu Rădulescu, marele dizident, dar el era ante Barbu, și a zis, doar și Ceaușescu, în suplimentul, că el ghinionul nostru eram cu tineretul, cu TC-ul, cu tare apare un serial care combate cooperativizarea agriculturii, cu tare. Și Ceaușescu a zis, eu am citit serialul, n-a citit și nimic. Hai, domnule, e foarte bine, trebuie să... Nu, dacă... Până, bun. Și ghinionul nostru a fost următor, ca să ajung cum am căzut eu. Cum am căzut eu de la supliment. Pe măsură ce se înainta către căderea lui Ceaușescu, 84-85, posibilitatea de a fi la centru nu se mai putea. Adică ori erai cu ăia, ori cu ăștia. Adică, și atunci gruparea Barbu a început să facă gălăgie împotriva noastră. Că uite, săptămână asta. Nu, numai asta. Memorii, stați un pic. Gruparea Barbu avea și ea oameni în CC, nu era chiar așa. Normal. Oameni care erau, cum e și acum. Și au făcut o plângere, domnule, nu se poate. Că ghinionul era cu că era malul TC-ului. Da. Ce vă reproșau? Că nu publicăm poezie patriotică. Am văzut o notă la Securitate despre mine, de rămâi cu gura căscată, că sub comanda lui Ion Cristoiu se iau în bătaie de joc poeziile patriotice. Bănuiesc că o fi scris un cronicar la unul care scria versuri tâmpite, nu-i așa? Și nu se cultivă patria, că era grupare naționalistă. Deci sunt cultivați mulți evrei. Se trecea acolo. Nu știu, de exemplu, eu l-am debutat pe Varujan Vosganian. Nu știu cine era bun, Stelian Tănase, publicam care erau de talent, dar cronicarii scriau ce voiau ei, că nu puteam să-i spun cronicarului Alexis Ștefănescu, domnule, vezi că e o poezie patriotică al ăla și laudă. Nu spuneți? Păi nu, că era proastă. Vorbesc serios, nu? Plus că acest curent al lui Barbu deja a început paranoia, era cu protocronismul, că românii au inventat, nu știu, sfoara înaintea, că limba română e înaintea limbii latine. Adică, mai avem și acum. Exact așa a fost acolo. Și atunci, tovarășul Dumitru Popescu, Dumnezeu, că e foarte interesant, el răspundea de cultură, ne-a chemat și a zis, vreau să faceți, nu-i bine, a început, nu-i bine la supliment, nu știți cum era. Doamne, nu-i bine. Nu-i bine ce? Nu-i bine. Și ne-am întors noi și am zis, poate că vor ceva cu tovarășul, că ne-am apucat, am dat ăsta, nu o să uit momentul ăla, că după asta eu l-am avut angajat pe Dumitru Popescu, după 89. Și Dumitru Popescu era un ăsta, de o înfumurare. Eram și noi pe acolo, eu, redactorul și eu. Și ne-a luat, când îi trimisese macheta și gata, ne-a zvârlit-o așa. Adică noi eram niște tâmpiți și el era geniu, da? Bun. Că nu e adevărat. Și atunci am înțeles că, de fapt, se voia să dăm și de unii și de alții. E foarte interesant.
Și plecase Nicu și ne-a chemat am fost la Comitetul Centru și am făcut o listă, echipa Barbu, echipa Manolescu, da? Într-un număr dădeam unul, într-un număr altul. I-am nemulțumit pe toți. Și pe acest fond de scandal a venit celebrele 2 pagini date de mine în supliment. Era la vremea respectivă o mare discuție în legătură cu construcțiile lui Ceaușescu. Metrou, ăla. Și presa străină, Europa Liberă, spunea că e dement, mai țineți, nu știu. Și eu, care știam foarte bine, zic, mă, stai puțin, că despre asta a fost Canal Dunăre Mare Neagră, și Marta Bibescu. Adică temele astea ale marilor construcții au fost în conștiința. Putem discuta cum au fost făcute, dar ele... Nu, eu spun, nu, era ideea că Ceaușescu le-a inventat. Eu am vrut să arăt că, și am făcut un grupac extraordinar, cu Marta Bibescu, cu Călinescu, din Carol al II-lea, în care am zis, domnule, obsesia marilor construcții, nu că era interesant, este o temă fundamentală a istoriei României. Noi suntem o țară de civilizație, de chirpici, de lut cu tare și ai noștri vor și ei construcții, da, catedral. Și tovarășul s-a supărat și a zis, cum adică tovarășul a fost influențat de curva aia, nu o să uit de Marta Bibescu, deși ea nici nu era. Și s-a hotărât atunci trecerea mea, mi s-a luat suplimentul și partea de cultură și am trecut la agricultură. Eu răspundeam de o parte a ziarului mai de citit, adică aveam reportaj. Fapt divers, asta aveați? Nu, aveam partea asta apropiată de cultură. Aveam și reportaj și morală, partea mă rog. Și după o anumită, am stat așa, am mers bine la agricultură, să zic. Am încercat să fac și eu ceva, chiar modern. Una din marile realizări a fost o pagină, era seceta, și am dat că agricultura era făcută cum sunt acum adeziunile, adică nu se preocupa nimeni. Și atunci m-am gândit eu, ce ar fi să modernizez. Și am țin minte că am dat o pagină cu un întreg termometru din ăla, era mare. Și la un moment dat și eu mai cunoșteam pe Ion Traian Ștefănescu și nu știu cu i-am spus nemulțumirea mea, nu mai. Și avea un loc liber la revista Teatru. Dar avea un loc liber pentru că conducerea era asta prin 85 sau 86, 87, că nu 88, conducerea era asigurată de Todor Mănescu. Todor Mănescu făcuse din revistă, intrase în conflict cu toți. Aici trebuie să încep să explic, că e foarte important. Deci, revista Teatru, că ajungem, era singura revistă de teatru din România, da? De o mare putere. Cronici, toate. Ea era un lunar de un format ca dracu, adică așa... Un fel de A4 sau puțin mai mare. A4, da. Și... Nu, ea era văzută, cenzurată, ea era subordonată la 2 instituții din Consiliu. Asta era groaznic. Și direcției reviste literare și direcției teatrelor. Teatrelor, adică la direcția teatrelor era Gigi Trif, pe care îl știam, și dincolo, am un laps acum, era un tip foarte bun. Și atunci această revistă era cenzurată de 2 instituții, da? La nivel de Consiliu răspundea doamna Tamara Dobrin, care răspundea de teatru. La nivel mai înalt era Ion Traian Ștefănescu. Nu știu dacă nu venise Suzana Gâdea. El intrase într-un conflict atât de mare cu ei, încât revista se cenzura în șpalt. Adică o făceai revista, nu știu cum, poate nu știu, se făcea, aproape că se tipărea și sigur că scoteau 3 hălți din ele, da? El dăduse o orientare cu care eu n-am fost niciodată de acord, o orientare, Lenin i-ar spune formalistă, adică
cultiva ceea ce noi numeam toate spectacolele din astea, nu știu, estropiate, dacă se poate spune. Dumneavoastră sunteți specialist în teatru, adică era o direcție care, nu știu, să zicem, din Hamlet nu vedea tragedia sau a omului, ceea ce nu știu. Erau... Mergeau pe firul simplist al poveștii. Nu simplist, erau din ăstea sofisticate, adică sau erau exagerări, erau de exemplu un spectacol la Teatru Mic unde cred că era Shakespeare și se aduceau motociclete. Eu am văzut din ăsta la Andrei Șerban, dar nu se încadrau organic, totuși. Și probabil că a intrat și în conflict cu ăsta, Culmea este, și aici ajung la relația mea cu Ion Iliescu, el era foarte bun prieten cu Iliescu. Mutarea mea în locul lui nu avea nicio legătură că eu i-am luat locul. Adică pur și simplu, l-au dat afară, dar căutau, adică n-au zis, te dăm afară că avem un loc. De fapt, eu eram unul din cei care trebuia să ia locul. Ei nu puteau să-l dea afară până nu găseau pe unul. Deci asta vreau să precizez, că domnul Iliescu și acum o să moară și convins că eu m-am dus și am zis vreau la revistă teatru. Par n-aveam, nici nu știam că apare revistă teatru, da? Nu știu dacă înțelege. În acel moment ei își propuseseră de mult să-l dea afară. Numai că ziceau, dar cine vine? Că nu poți să-l dai afară, să aduci pe cineva. Și atunci s-au gândit, aflând că sunt liber la mine. Veneam de la Scânteia Tineretului, mă ocupasem de cultură, treceam de unul din foarte buni scriitori, chiar eram la vremea. Acum sunt gazetar, unii noroce. Chiar cronic. Aveți profilul pentru așa ceva? Nu, dar scrisesem cărți de proză, nu, eram considerat scriitor. Deci nu scrisesem piese de teatru și atunci au hotărât să-l înlocuiască. Și domnul Iliescu, și acum o spun, a fost convins tot timpul că eu... L-ați uzurpat. Da, nu-l uzurpasem, da? Și am modernizat mult revista Teatru, adică primul lucru pe care le-am cerut-o imediat, am zis, cum mă trebuie să vă trimit în manuscris? Dacă nu aveți încredere nici în mine, adică era un avantaj, domnul Radu Preda. E foarte important. Dădeau vina de pe unul pe altul? Nu, veneam de sus. Adică, cum să zic, fusesem la topul presei și era greu de presupus că partidul nu poate avea încredere în mine. Adică era foarte important la revista Teatru, care de regulă era Todor Mănescu, era dramaturg, dar nu avusese ca mine, adică din 81... Fusese în Olimpul presei. Nu, dar din 81 până în 88 fusesem la Cotidian, adică și la Cotidian politic. Era greu de presupus că eu eram anticeaușist. Și asta dădea un mare avantaj în bătălia cu ei. Adică și plus că eu știam limbajul de strecurare comunist. Adică nu mă duceam și spuneam, și e o cronică la teatru și cronica aia critică comunismul. Și eram nebun. Cum a zis tovară și că trebuia să împachetez. Ați după Cirești. Dar faptul că aveați doi aparținători și de la direcția de teatru și de la cultură, nu era și un avantaj că poate fiecare credea că... Nu numai asta, dar ei mă numiseră. Nu puteau să mă numească și mai critici. Și, repet, îi știam pe amândoi. Adică eu am avut întotdeauna și în comunism o capacitate extraordinară de a discuta. Niciodată n-am făcut-o pe nebun, adică mă duceam, discutam dacă era ceva deosebit. Ca să vă dau un singur exemplu, că nu vreau să mă întreb. A face o revistă bună, marea problemă la mine, eu când am ajuns la revistă, teatru erau pe acolo niște, nu știu, toți descumpăniți, că erau din război, da, din cronicari. Toți acești cronicari erau buni, Leana Lucaciu. De erau angajați sau erau doar colaboratori? Nu, erau angajați. În afară erau angajați și erau și cronicari. Era Corina Șuteu, care a devenit apoi ministra culturii, care avea o problemă. Orice cronică stârnea scandal. Ascultați-mă, știți ce era? Era o nebunie. Și mai ales cele mai periculoase teatre erau Teatru Mic și Naționalul. Ce era, Sărarul la teatru? Păi nu.
Săraru, care avea mare priză la partid și la Consiliul Culturii la Tamara Dobrin, și Teatrul Național, în care Beligan avea la Tovarășa. Nu e foarte... În momentul în care cineva de la revista Teatru îndrăznea să scrie o cronică negativă la Național, la un spectacol, ăla suna și venea scandalul. Nu știu că... Adică scandalul era de sus. Păi de acum. Dar ei făceau că era... Pentru că revista Teatru, fiind o revistă de cronică, era și o chestie de comerț. Adică el, mai ales Săraru, era genial la... să face un nou spectacol cu tare, nu știu, Maestru și Margareta, și venea, pac, revista de specialitate, care dădea o cronică negativă. Păi, și în acel moment vă imagina. Și atunci, mai ales Săraru avea o boală. Când apărea o cronică din asta, pac, suna la Tovarășa Dobrin. Foarte mult. Și atunci le-am spus la cei din redacții, băi, eu nu mă interesează ce scrie. Dacă e la dacă e o piesă cu probleme, adică fie că e... Înainte de a scrie, voi merg și eu să o văd. Foarte important, dacă... Nu, ca să știu despre ce e vorba, da? Să zicem, mie nu mi-a problemă, nu știu, Maestru și Margareta, era cam... Nu era, încercase să fac spitale, adică trăsese din Bulgakov. Eu eram fan Bulgakov, citisem Bulgakov, jurnalul în franceză de cenzurat. Adică și Maestru și Margareta, știți că s-a tradus la noi în 88 cenzurat. Eu aveam varianta franceză. Bun, după asta... Și atunci făceam următoarea șmecherie. După ce vedeam spectacolul și eram de acord cu cronica, apărea cei de la Gigi Trip și el nu avea nicio problemă. Și apărea revista dimineața, da? La ora 8 eu eram la Tovarășa Dobrin. La ora 8. Ea nici nu venea. Nu o să uit niciodată că ea fuma Chen și nu-mi dădea. Dar unde avea birou? La Consiliul Culturii, era vicepreședinte, era cu răspundere. În ce clădire? La Casa Scântei. Era Consiliul Culturii, nu i-ați văzut. De-aia să zic că era vicepreședinte. Nu o să uit că de fiecare, că după ea se trezea cu mine acolo, da? Hai, Cristoare, că eram ca un fel de nepot al ei, da? Și mă așezam în fotoliu, ea era, mă rog, nu era ca Nicu să așeze și în fotoliu. Era birou acolo, sus. Eram mic. Și nu o să uit asta mereu, că fuma Kent și nu dădea să fume și mie. Kent nu se găsea. Fumați pe vremea aia? Eram fumător în răi, dar mi-a plăcut asta. Adică bunul simț spunea, bă, da, uite. Și el zicea, și ce mai e? Păi zic, doamnă... Doamna, și da, vorbeam, nu tovarășe, că nu e chiar așa. Zic, știți, în numărul acesta avem o cronică la Teatru Mic, critică. Da, zice, păi și zic, uite, peste 5 minute suna Săraru în timp ce eram acolo. Cât da, zice, cu tare. Dar ea era deja informată și spunea, hai, Dinule, lasă. Știu eu cum e, adică era deja... Era luată pe surprindere. Nu era și era deja de partea mea. Și spunea, hai mă, adică dacă eu nu eram acolo, m-a luat dracu. Lua dracu pe cronicar, nu pe mine. Că cronicar zicea, mă suna, ori așa, ea deja îi lăsa lui Dinu Săraru că știe despre ce e vorba, nu dacă ați înțeles. Adică știe și îi explica lui, hai mă, lasă, că în scena cu tare care eu o povestise. Bun. Dar ce se putea întâmpla cronicarului în caz că ieșea rău? Ce risca? Nu risca, nu apărea cronica. Păi a doua oară nu mai, putea să spună să-l dau afară. Asta mă întreb. Stați un pic, e foarte important, sunteți specialist în asta. Era fundamental să garantez autoritatea cronicarului. Și repet, nu era vorba de spectacole anti sau pro. Era vorba de faptul că acești directorii de teatru făceau criză când erau criticați. Normal. Păi da, dar erau escroci, că în loc să spună, da, domnule, stai puțin, ai scris o cronică acolo și n-ai dreptate deoarece regizorul a fost, imediat apelau la procesul de intenție.
Credeți că acum e altfel? Păi nu, asta e exact așa. Adică, mă rog, nu mai au pârghile alea. Păi nu zice, la revista Teatru este cronicara cu... La mine n-aveau curaj. Că și eu am făcut cronicară. Este o cronicară care este de-a imperialismului american, nu e așa? Păi, când a scos primul volum de proză, pe mine m-a făcut țândări Barbu. Săptămâna Mare, critică, să-ți bate joc de comunism, de ăla. Și știți că asemenea chestii, în momentul în care te lua săptămâna, nu era, o să zice, bine, și poporul, păi da, dar ăla de la Consiliul Culturii care fusese complice cu tine, nu știu dacă ați înțeles cum era. Păi o lua prin ricoșiu. Da, și atunci nu-i convenea. Și pentru că el la rândul lui dădea socoteala altora. Bă, ce a zis Barbu? De asta zic că, de fapt, cel mai mare rău l-au făcut ei, oamenii de cultură. Acum am avut exemplele astea două, și Dinu Săraru și Radu Beligan, dar ceilalți, toți directorii de teatru erau așa? Nu. Și ce relație aveți dumneavoastră cu ei? Nu avem nicio relație. Cu ei am avut în sensul că dacă, o să vă spun și câteva de mari inițiative ale noastre, făcute de mine, revista se modernizase. Până la mine era o colecție de cronici. Am extins, poate ați văzut și... Adică nu erau numai cronici, erau și, nu știu, articole despre... Aveam cronică de scenografie. Până atunci erau cronici teatrale. Și am zis, bă, trebuie să introducem cronica scenografiei, cronica interpretării, că știți foarte bine, în spectacolul de teatru. Am văzut, erau interviuri, inclusiv analize, comentarii. Adică, da, și mai ales încerca să sintetizeze scenografia mai multe în această stagiune, din acest punct de vedere. Dar, repet, de regulă, actorii sau directorii cu pilele la partid ne tocau... Da, uitați că facem așa o mică paranteză. Noastră, ca șef al publicației, când făceați revista, vă gândeați la publicul cititor sau la lumea teatrului, ca și beneficiar? Nu, la publicul cititor. Eu am fost totdeauna un mare adept al cititorului, într-o notă a securității, dată de un informator care acum am descoperit, dar nu mai știu cine, că era infiltrat în revista Secvența, în colectiv, se spunea și Ion Cristoiu a reafirmat teza lui contrarevoluționară că presa nu educă, presa se vinde. Auzi ce spunea eu? Și era contrarevoluționară. Păi cum? Presa educă. Și eu trebuie să se vindă, că înseamnă că coboram. Principala mea problemă era să transform o materie care și ai mei erau, am educat și pe ei, că și ai mei, mulți din ei nu erau gazetari. Adică mulți din ei erau, mai să dăm 10 file, băi, stai, trebuie subtitluri, trebuie titluri, trebuie să dăm... Adică să fie totuși un limbaj cât de cât accesibil. Eu am încercat să introduc gazetăria în acest domeniu. Era totuși o revistă. Păi da, dar ei nu erau, și ei erau elitiști. Păi nu interesa, adică cum să dai 10 pagini, ceva, dacă eu după primele pagini nu înțelegeam, spune, bă, sunteți nebuni, de unde dracu să înțeleagă cititorul sau autorul ce spui? Da, uitați că eu, într-adevăr, am răsfoit colecția pe arhiv acolo, pe Arcanu, și uitați, am găsit un fragment care mi s-a părut foarte interesant. Deci, într-o cronică publicată în 1988, cred, un fragment foarte scurt, vă citesc. Asistăm la o demonstrație aproape matematică a controlului și manipulării comportamentului psihofizic în condiții supercivilizate și cu metode ultra-rafinate. În derătul procedeelor terapeutice și al teoriilor ce își propun ameliorarea psihicului, deșifrăm brutalitatea și bestialitatea mașinăriei, între ghilimele, a sistemului. Asta era cronica la zbor deasupra unui cuib de cuci. Era pe vremea mea? Da, pe vremea noastră, semnat de Mira Iosif. Păi era sistemul capitalist. Păi da, nu scria capitalist, deci se putea... Nu era stat. Cenzura nu era la nivelul, nu cenzura, că nu era, se desființase. Reviste literare erau văzute sumarul și dacă era nevoie se cerea materialul, mai ales că la mine putea să încearcă. Nu era mult mai, ce se întâmplă, pe măsură ce s-a înaintat, cum să zic, adică nu exista nimic anti-Ceaușescu, nu putea nimic anticomunist, dar terenul de fotbal, cum zic eu, terenul pe care puteai juca, era destul de mare.
Adică în el încăpea și Bulgakov, încăpea și Goga, încăpea și... totul era... Eu și în istoria literaturii proiectiste am arătat cum niște tipi... Deci Mihai Beniuc l-a lansat, a scos prima ediție de Goga în 57. Dom'le, Goga. Acum n-ar putea să apară. Pentru că a scris o prefață în care spunea și Goga, poet al muncii, țărănimii, adică depinde cum îl vindeai din punctul acesta de vedere. Important era, domnul Radu Preda, să fie spectacol. Am nimerit și o perioadă foarte grea pentru că foarte multe teatre erau tentate pentru succesul la public să exagereze în piesele clasice, în montări mari, prezentul. Adică, nu știu, să zicem, era Unchiul Vanea, da, Unchiul Vanea o să vorbim și de marile spectacole, era la Craiova, 89, și la un moment dat una din surori zice să muncim, unchiule. După, la asta râdea sala, că trimitea la... Și atunci actorul începuse să facă pulbere spectacolul. Da, ca să-și ia el niște aplauze. Păi dar nu se râdea, că era una din momentele dramatice, în final, când aia una dintre să muncim, mă rog, adică... Și atunci începuseră și în spectacolele de teatru și filmele erau vizionate. O dată poate mă întrebați și să vă spun. Erau o comisie normală și în cazul unor mari piese cu probleme sau filme cu probleme, se făcea o comisie mai mare, în care unele din ele eram, la multe din ele eram chemat și eu, că eram specialist în salvarea spectacolului. Că eu dădeam cu torș. Dacă vă uitați acum bănuiesc la stenogramele alea și vine unul și zice, bă, dar Cristoiu era tâmpit, pentru că eu trebuia să salvez, nu dacă trebuia să citesc din Tovarășul ca să treacă... Să le dați argumente acolo. Păi da, era... uite, are dreptate ce spune. Păi da, are dreptate, pentru că era, de exemplu, a fost un film, cred că Pasă în doi, despre un muncitor. Dan Pizza. Da. Era ceva cu un muncitor și nu ce făcea muncitorul ăla și a ieșit un mare scandal și eu am zis, domnule, dar domnule, eu întotdeauna aveam Biblia. Toarășul. Aveți un index de citate, așa? Păi eu le știam, pentru că Toarășul Ceaușescu a început într-o perioadă liberală și nu putea nimeni spune că Toarășul Ceaușescu din 65 era tâmpit. Păi nu s-a dezis nimeni de perioada aia, deci dacă era lui citatul, era bun, indiferent de... Păi, dar nu putea să zică la altă, dar și ei așteptau argumentele astea. Dacă ei voiau să treacă... Păi da, că aveau nevoie de ele. Păi da, dar trebuia... Nu-i duce aminte, adică trebuia cineva să... Da. A zis, uite, Toarășul Cristoiu a zis că Toarășul Ceaușescu, adică când ieșea scandal, zicea, bă, dar e vorba de... Domnul Război, era o nebunie. La Moromeții 1, care, mă rog, eu am altă părere, nu era chiar un film mai pomenit, finalul, știți, era, nu știu dacă a rămas, era așa, merge Moromete cu fiul, cu Nicolae, și e așa un fel de ceață, da? Și el întreabă, încotro mergem Nicolae. Dom'le, a fost o nebunie, o comisie uriașă, i-a luat la Tovarăș. Uite că așa-l chema pe ăla. Păi dar n-ați înțeles că era Și atunci eu am fost unul dintre cei care a salvat. Am zis, bă, domnule, sunteți nebuni, cite Toarășul Ceaușescu, adică că trebuia cum să fie Toarășul Ceaușescu? Vă temeți de... Adică credeți că românii, publicul nostru, o să râdă aici că e vorba... Adică dacă mă ascultai, ziceai că e stâmpit. Dar nu știu că trebuia... Pe mine mă interesa salvarea... Era exagerat și de-abia așteptau ca cineva să vină să le spună, hai dumne, că nu e chiar așa. Păi dar trebuia salvarea filmului, nu înțelegeți? Da, nu mă interesa la vremea respectivă cum îl împachetă. Vorba lui Nicu. Trebuia să salveze opera. După ce o salvezi, nu conta. Păi și mai țin minte că nu mai țin minte. Eu nu mai țin minte dacă a rămas finalul. Nu, cred că a rămas finalul, da.
Până la urmă au explicat că de fapt nu e vorba de tovarăși. Da, uitați că v-am întrebat de asta v-am citat în cronica de la Zbor deasupra unui cuib de cuci. Ăsta a fost un spectacol care a făcut mare vâlvă atunci, în sens pozitiv. Și acum, dacă întrebi iubitori de teatru, așa, trecuți de prima tinerețe, ce spectacol își aduc aminte de pe Răzvan Ceaușescu, ăsta e în top. Sunt foarte mulți care își aduc aminte și, apropo, se montează la Notara acum, face Vlad Cristache, Zbor deasupra unui cuib de cuci, iar în rolul șerifului căpeteniei Bromden, unde juca Florin Piersic, e Florin Piersic Junior. Și asta spuneam că, apropo de asta, în cronica din care am citat a Mirei Iosif, care este foarte laudativă și ea apărând personajele și le laudă actorii cum joacă, îi dă o zmetie Olga Delia Mateescu, care era asistenta șefă Ratchet, și spune așa că, zice, joacă în postura și cu masca unei capo, între ghilimele, a unei supraveghetoare de lagări irascibile și cu toane muierești, compoziție ce se păstrează la un prim nivel al lecturii, neizbutind să ne trimită la simbol. Sesizăm aici neajunsurile unui caracter și nu mecanismul unui sistem. Adică, mai spuneam și pe bune, adică nu erau... Cum o fi trecut? Acum, vreau să vă spun un lucru foarte important. Nimeni, puțină lume înțelege că, de fapt, mai bandiți erau scriitorii decât activiști. Pe măsură, Nicolae Ceaușescu a adus niște oameni tineri. A avut nevoie să... Nu cred că era el așa de liberal, dar ca să-și facă, să scape de oamenii lui Dej, a folosit liberalismul, e foarte ca și Gorbaciov. A invocat liberalismul, comunismul, trebuie o minimă libertate de gândire ca să scape de stalinism, care a revenit în 89, nu nimic. În acel moment, această generație de activiști au creat alte și alte generații. Eu sunt creația liberalismului lui Ceaușescu. Asta a fost tragedia lui. Pentru că eu m-am format în facultate din 66 la filozofie. Gândiți-vă că eu am făcut cu Dederoșca, care până atunci fusese interzis. Adică eu am prins perioada de filozofie de maxim liberalism comunist. Da? Era Dederoșca, istoria filozofiei. 68 v-a prins în facultate, 1968. Da, nu, dar și 71 terminase. Bun, am făcut, iertați-mă, ca să înțeleagă și am făcut logică clasică, am făcut logică modernă. În anul 3, Achim Mihu, trimis de Ceaușescu, a fost trimis de Ceaușescu personal în America să învețe cercetare de teren. Eu am făcut, sunt primii români din post de unde care știu cercetare de teren, adică... Asta sociologică. Da, am făcut și cercetare, am fost chiar pe teren. Deci, înțelegeți, nu am avut, n-am prins, dacă înțelegeți, stalinismul. De-aia, undeva eu am o problemă, eu nu înțeleg. Adică pentru că am prins activiști, poate că și-am avut noroc, cu care am putut sta de vorbă. Cu Ion Traian Ștefănescu, cu Aurel Stoica, adică cu Nicu, nu știu, oameni mai luminați, pentru că generația lui Nicu nu era idiotă. În primul rând erau instruiți. Deci nu erau luați de la făcuse facultate, făcuse asta, și atunci nu aveai cum... Și acestor generații de activiști, în 71 începe să se strângă șurubul. Tot el, nu dacă... Adică, da. Ați înțeles reacția noastră? Nu era anticomunist, era, dar până mai ieri ne-ai zis să nu dăm citate, să nu facem realist, socialist, să reflectăm adevărul. Și am scris cărți și am discutat cu asta. Și acum vin și ne spun că nu-i bine. Adică, și atunci, rezistența aceasta a activiștilor, atenție, a celor care răspundea din domeniul culturii, cu tare, nici ei nu erau tâmpeni. La Consiliul Culturii mă rugau pe mine, dacă îl cunosc pe Busura, să le dea carte cu dedicație. Pentru că nici lor nu le cunosc. Numai că în lumea literară se născuse delațiunea. Da, și erau invidioși. Nu, dar ei te scoteau politicești, ați înțeles? Așa nu zis, sub proces de intenție. Ei nu spuneau că e opera proastă. Ai servit pe cutare. Și atunci, ați înțeles, sărma activistul ăla de la care dădea drum, ăla care răspundea Gigi Trif, da?
Un înțelept, da? Vedea un spectacol, dădea drumul cu tare și venea Barbu și scria în săptămâna. Și spectacolul de la teatru cu tare este anticomunist cu tare. Ăla ajungea nu știu unde, până la Comitetul Central, sau îl vedea tovarășa și zicea. Deci nu activiștii făceau. Auziți, dar de ce făcea Barbu chestiile astea? Pur și simplu așa, din răutate de asta și luptă de clasă? Sau el avea niște valori, un sistem de ierarhizare și dacă nu corespundeau, el... Nu avea niciun sistem. Domnul Radu Preda, lumea literară, nu știu cum e acum, era o lume de găști. A fi redactor șef. Dar care era miza acestor găști? Miza erau banii și puterea în Uniunea Scriitorilor. Vă spun. Acum a conduce România literară, iertați-mă, nu înseamnă nimic. Atunci, sau a conduce revistă teatru, nici nu știu. Atunci a fi redactor șef la România literară însemna că poți să publici pe oricine, da? 2. A fi director sau proprietar de editură acum e un coșmar, da? Păi ca să fii, în momentul în care erai director editurii Eminescu, aveai drept de viață și de moarte. Nu, să puteai să dai un tiraj cât vrei tu, domnule. Nu înțelegeți? Venea unul cu în primul rând că putea să te publice sau nu. Deci, era Valeriu Răpeanu, da, un exemplu, Valeriu Răpeanu, director de editură, da? Eu eram debutant, da? Avea plan. Acum, dacă dumneavoastră sunteți proprietar de editură, spune, bă, Cristoine, nu se vinde sau îi dăm drumul mâine, da? Nu, el era plan, eu mă duceam. Dacă nu eram în gașcă cu el sau nu mă știa, nu-i dădea drumul. Iar tirajul cărții, banii luați, nu depindeau de piață. El putea să vâne un tiraj, o carte de poezie 10.000, că nu-i cerea nimeni, nu erau finanțate. Și atunci era în primul rând o bătălie, adică în administrarea literaturii și a teatrului, a fi director de teatru, acum înseamnă o nebunie. Atunci erai un om de viață și de moarte. Aveai pâinea și cuțitul. Deci erai în stare de orice ca să rămâi director de teatru, da? Puțină lume știe că Uniunea Scriitorilor, și am și studiat mult pentru istoria literaturii, avea un fond literar, da? La fondul ăla literar, dacă aveai pile la președinte, atenție, asta e vorba, de conducere la președinte, și dacă mai erai și prin birou, te duceai și spuneai așa, eu, Cristoiu, vreau un împrumut. Vreau să scriu o carte, povestește și Preda, era pe anii 53 sau 54, zicea așa, bă, eu vreau să scriu o carte, n-am scris-o, vreau să-mi dați să stau la Sinaia într-o casă de odihnă singur, 6 luni, și să-mi dați și o sumă de bani împrumut. 100.000 de lei. Și când te întorceai, spuneai, bă, n-am scris-o. N-a venit inspirație. Da. Pe măsură ce s-a îngustat din cauza crizei economice, banii ăștia erau tot mai puțini. Fondul literar se alimenta cu taxa de timbru. Cei vânduți erau Barbu. Da. Și era Barbu, Fănuș Neagu, Adrian Păunescu, Nichita Stănescu, Ion Gheorghe Lâncrânjan, da? Ei fiind vânduți, chiar vânduți pe bune, banii dați Uniunii Scriitorilor erau de la ei, dar ei nu aveau niciun drept, că erau certați cu conducerea Uniunii, ați înțeles? Și atunci bătălia era pe funcții. Și în cadrul acestei bătălii, ei aveau întotdeauna arbitru pe Ceaușescu. Se ducea odată gruparea lui Barbu, taca, săracul Ceaușescu. Dar lui îi plăcea lucrul ăsta sau era agasat că trebuie să rezolve? Am văzut, s-a publicat câteva stenograme ale Ceaușescu întâlnirea și bătea câmpii ăla, că lui îi făcea plăcere. El era înțelept. Totuși era o lume literară, erau totuși scriitori, nu puteai să nu stai de vorbă. Veneau și gruparea Manolescu. Veneau mari scriitori cu tare, vrem să mergem la unul la noi, să putea spune Ceaușescu, bă, nu stau de vorbă cu ei, da? Și, de exemplu, și era și înțelept. La un moment dat,
Barbu, la o asemenea întâlnire, a propus desființarea Uniunii. Ceaușescu, adică el nu era în lumea asta, dar totuși lumea scriitorilor... Păi nu aveai cum, era important, trebuia să-i ții, să vezi totuși ce spun ei. Nu uitați că scriitorii erau și publiciști și mulți erau ziariști. În sensul acesta am spus că el nu era pentru nicio tabără. Lasă la o parte faptul că în aparat erau ca și acum în sistem, da? Grupări și grupări, da? De exemplu, Nicu nu-l suporta pe Vadim. Am auzit de Vadim și de Barbu, nu știu dacă te înțeles. Da, de Păunescu îi plăcea? De Păunescu îi plăcea, dar controla. Nu, am dat un exemplu. Da. Deci, ce-i plăcea tovarășii, nu-i plăcea lui Nicu. Și, deci la fotbal nu se înțelegeau. Că da, nu am dat un exemplu. Asta eu încerc să poate înțelegeți. Viața era mult mai complicată decât credem noi, că erau ăia comuniști, aia necomuniști. De exemplu, dacă te lăuda Europa Liberă, nu știu, poate creștea tirajul. Dar ăia deja, securitatea trimitea la Consiliul Culturii. Bă, vedeți că despre cartea cu tare s-a zis. Și când noi aduceam a doua carte, săracul activist este... Cita cu mai mare atenție. Păi da, așa am dat un exemplu. Asta este ce... Da, e greu de explicat toată nebunia. Da. Mă duceam la premiere. La premiere și dacă nu mă duceam la premiere, acolo unde era un spectacol cu probleme. Mă duceam la premiere, pentru că premierele, nu știu cum, era o mare sărbătoare a teatrului, uriașă. În 88 și în 89, teatrul românesc a fost stricat de anticeaușism, cum un paradox. Sorin Toma era fiul lui Atoma. Atoma era un poet mediocru din perioada interbelică, ușor religios, da? Mai trăia. Era nevoie înlocuirea lui Arghezi. Arghezi era considerat un fel de stegar al Revoluției, da? Cu Atoma. Aș putea să public o carte Șmecherul Caragiale, adică am studiat Caragiale, știu, și am și scris mult, cred că am cel puțin 500 de pagini scrise și publicate despre Caragiale. Mai era o chestie foarte importantă. În momentul în care era regizor Ciulei și dai și în cap. Tirania regizorului cade în momentul în care nu mai sunt mari. Și atunci erau foarte multe piese publicate care nu puteau fi jucate din cauza de cenzură. Fără Shakespeare. Nu puteau. Paul Everac avea o piesă și atunci am decis împreună cu Consiliul Culturii, mă zic, nu poate să moară piesa aia în stadiul de publicat și împreună cu Teatrul Giulești am făcut Cenacul de primă lectură. Ilie Gheorghe avea ăla din Cațavencu, care rămâne monumental. Decât cum apărea Ilie Gheorghe cu rolul ăla, rupeam sala. Eu sunt singurul om în 89 care am scris despre spectacolul lui Caramitru de la Ateneu, împreună cu Gheorghe, care era considerat dizident, și am și dat pe pagina 2. Când a apărut Pomul și Palma lui Dumitru Popescu, și el era încă la CC, am fost singurul cronicar care l-am făcut pulbere. Eu cred. Filozofia trebuie transpusă în personaj, nu în vorbele lui. La el era o chimă și strica de râs. El era cu iubita în barcă, m-am dus să uit asta, pe ce pe Herăstrău și vorbeau de Marx. Bă, zic, stai! Dar nu erau credibili.